Bună ziua, sunt Maria Iordănescu și vă invit să urmăriți un interviu cu totul inedit cu domnul general de aviație de 2 stele, Radu Teodoru, veteran de război, erou în cel de-al doilea război mondial și, nu în ultimul rând, scriitor. Ne aflăm într-un moment istoric de cumpănă al țării românești, al viitorului, dacă se mai poate vorbi de viitor astăzi. Și ne aflăm într-un sediu care este legat intim de istoria românilor. Un sediu în care luptătorii pentru această istorie își găsesc o ambianță spirituală care îi aduce aproape de problemele esențiale ale acestei țări. Este impresionant și emoționant pentru mine să vorbesc despre camaradul meu, generalul Oprea, care este și inițiatorul și constructorul acestui ambiant cu totul și cu totul legat de spiritualitatea armatei. Reprezintă armata, suntem în preajma alegerilor, nu fac niciun fel de manevră electorală. Generalul Oprea ne reprezintă pe noi, pe cei care, iată, îmi pare rău că camarazii mei s-au dispersat, pe cei care reprezentăm armata în esența ei. Eu sunt veteran de război, unul din camarazii mei care mă flanchează din echipa cu care acționăm în social este comandor aviator în retragere, Ion Breazu, pilot de reactoare, iar cel mai tânăr dintre noi este ofițer de rezervă, comandorul Alexe Diaconu, comandor aviator, pilot de reactoare. Iată că suntem într-o atmosferă de la început, o atmosferă eroică, pentru că arma pe care noi am slujit o viață întreagă este o armă a riscului, indiferent de epoca pe care o slujește, în timp de război sau în timp de pace. Deci, am venit să conturez ca scriitor personalitatea celui pe care noi îl mandatăm să ne reprezinte în Camera Deputaților. Au trecut foarte mulți miniștri ai apărării pe scaunul ministerial de resort. Ilustri anonimi, unii și nu numai ilustri anonimi, și păguboși. Civili luați nu știu de unde, puși acolo pe criterii politice, care au adus și multe pete pe onoarea drapelului. Țin minte, nu, vedeți, sunt anonimi, absolut anonimi, care s-au pierdut în momentul când și-au încetat mandatul penibil. Cel care era ministru când a fost un accident de aviație și au murit oamenii din cauza incapacității lui de a reacționa și a-și asuma răspunderi. Nu e cazul și tocmai aici insist pe personalitatea
militară a generalului Oprea, care, în funcția pe care a avut-o, nu a fost un administrator de armă, de armată, un administrator al armatei. A fost un creator, ceea ce este foarte rar în politică. Se numără pe degete. Nu spun că nu avem oameni de stat în politică, ci avem niște funcționari ajuns pe niște criterii cu totul lamentabile. General Oprea a reprezentat armata în esența ei, pentru că este militar de carieră. Nu este un improvizat luat din viața civilă și făcut colonel pentru că are un unchi sau are soția lui are trecere la ministru. Generalul Oprea a făcut pentru armată atât pentru fondul armatei, pentru fondul profesional al armatei, cât și pentru militari, ce n-a făcut niciun ministru al apărării de când, din decembriadă până la zi. Vă rog să mă iertați dacă spun decembriadă, pentru că, mă rog, momentul este mai mult decât controversabil și opiniile mele de scriitor sunt cu totul altele decât cele oficiale. Care este punctul meu de vedere atunci când ies la bătălie pe această problemă? Întâi de toate, punctul de vedere profesional este esențial. Nu este o improvizație, este o capacitate pusă în slujba unui ideal, pe de o parte, și în slujba unei administrații cu totul deosebită și particularizantă. Asta e una. Al doilea punct de vedere pe care îl susțin este faptul că a trecut dincolo de statutul de funcționar. Înalt funcționar care aici fac o paranteză și vă rog să aveți răbdare. Înalții noștri funcționari se slujesc pe ei astăzi. Se slujesc pe ei, exclusiv pe ei și neamurile lor. Funcția obligă la sluji statul, la sluji electoratul, la sluji pe cei care te-au propulsat în acel fotoliu administrativ. Aici este meritul esențial al generalului Oprea. A depășit statutul funcționăresc și a trecut în aria largă a inițiativii slujitoare. A slujit armata dincolo de regulamente și de aparențe. A slujit-o în esența ei spirituală, în esența ei culturală. În ce s-a manifestat acest act de slujire? Întâi de toate s-a manifestat în slujirea camarazilor de toate gradele, care au fost, știți că a fost o ofensivă a societății civile, niște neterminați, niște soldați neinstruiți, așa, care au început să atace armata pe toate căile, și administrative și în mass media,
că armata, așa că armată, că ofițerii au solde și au pensii necuvenite și tot felul de atacuri care n-au venit din partea lor, au fost montate din exterior ca să slăbească această instituție fundamentală a statului român, cu legături organice în istoria românilor. Fără armată nu existam. Fără armată, fără ce am făcut noi cu baioneta la Mărășești, la Oituz, nu exista Marea Unire. Domnii ăștia care seara se duceau acasă și se îmbrăcau în pijama și își beau cafeluța la televizor, nu știau camarazii mei, stau în alarmă de gradul 0, în costumele de suprasarcină, în avion, tună, fulgeră, aberse, cumulonimbi, noaptea la 12, în alarmă trebuia să decoleze la minut. Era tot una cu domnul care venea de la minister, secretar de stat cu mașina și se ducea și se odihnea sau se ducea la cabaret sau știu unde. E tot una. E aceeași remunerație trebuia. Generalul Oprea a fost cel care a intervenit și cumva a ameliorat și a reparat această nedreptate strigătoare la cer care s-a făcut armatii și onoarii ei. Ăsta este un element de camaraderie fățișe. Al doilea vector pe care eu îl admir și ca scriitor, om al cetății, om al culturii, om al istoriei, îl apreciez în mod deosebit, este faptul că a inițiat și este principalul artizan. Am avut adineauri o discuție cu dânsul și îmi spunea cu o modestie care trebuie eradicată, că a avut, mă rog, și sugestii de laterale și că au mai contribuit. Da, e adevărat, n-a făcut singur, dar a fost principalul artizan al unuia din cele mai reprezentative monumente ale oștirii române. Monument la care am avut plăcerea să particip la invitația domniei sale. La un 1 decembrie vorbim noi puțin, o să vă jenez, o să vă placă, dar n-am ce vă face. O să vorbim și de felul cum să sărbătoresc marile noastre momente istorice astăzi, cu acoperământul ăsta al pandemiei și cu altfel și cu tot felul de alte motivații care vor să scoată din obișnuința de veacuri a acestui popor sărbătorile naționale. Dacă dumneavoastră ați citit supermemorandumul de la Strasburg, și vă rog foarte mult pe cei care faceți într-un fel sau altul, noi facem politică fără niciun fel de politică națională. E cu totul altceva decât politichia de familie, de bisericuță și de partid. Este cu totul altceva. Noi facem politică națională. Noi suntem angajați în istorie. Nu suntem puși pe căpătâială. Noi nu avem niciun, când zic noi,
zic, cei care purtăm uniformă. Noi nu suntem angajați pe contract, noi oricând ne cheamă, chiar la vârsta mea, ne cheamă țara, suntem prezenți și suntem prezenți în social, astăzi. Deci, în acest sens, actul pe care l-a făcut, act de cultură, act care frizează permanența, istoria. Monumentul ăla rămâne acolo până când s-o ivi știu eu care președinte de nu știu care superputere și o zică numai gata cu românii, duceți-vă, ați ieșit din istorie, vă scoatem din istorie, vă dăm jos monumentele și acolo o să facem o bodegă. Se întâmplă și treaba asta, este planificat în supermemorandum. Și încă o dată public atrag atenția asupra acelor articole ordine pe care guvernanții noștri de astăzi le execută ca la armată, fără murmuri și fără șovăire, adică interzicerea sărbătorilor naționale, mâine, poimâine, scot armata națională și o amestecă într-o armată europeană și luptă împotriva drapelului. Sunt articole care specifică clar scoaterea a drapelului, interzicerea sărbătorilor naționale și, bineînțeles, federalizarea țării. Federalizarea țării. Rețineți, vă rog, foarte clar. Domnul general Oprea candidează într-o situație politică generală și particulară cu totul deosebită. Pentru ce candidează? Candidează pentru apărarea sau promovarea categorii sociale din care face parte. Noi, militarii, care suntem diferențiați în ordinea deceselor, în sensul că aveți un veteran care a supraviețuit categoriei lui sociale, aveți ofițeri în retragere și aveți ofițeri în rezervă sau militari în rezervă, nu numai ofițeri. Acestor categorii, pe vârstă și pe specialități, generalul Oprea trebuie să le asigure nu numai o imagine, că asta e superfluă, trebuie să le asigure un statut pe care nu l-au astăzi. Și aici aș greși și ar trebui să-mi fie rușine de greșeală, pentru că, vă fac o mărturisire, domnul general poate mă aude, după 75 de ani de la terminarea războiului, este prima dată când un șef de stat major al României, al apărării, s-a gândit că mai există și veterani de război. Pentru că dumneavoastră și dumnealui și ăștia, toți cei care vin după noi, profitați de faptul că noi, generația asta a veteranilor, ne-am târât pe coate și genunchi până la Volga ca să eliberăm pământul românesc cotropit, ne-am dus, ne-am întors și am eliberat Ardealul și ne-am dus până în Tatra și am vărsat tone de sânge, după care generalii noștri au fost luați și băgați în pușcărie și au fost condamnați la moarte lentă prin chinuri îngrozitoare. Vârfurile noastre eroice
mă refer la aviație, comandanții mei, cavalerii ale ordinului Mihai Viteazul luat pe frontul de est, băgați la pușcărie. De ce? Generali români, aveți, v-am adus o revistă, am lista tuturor n-a scăpat un general român care a luptat, el a ajuns general nu pe politică, a ajuns general pentru că a luptat la Mărășești sau în primul război mondial a luptat ca sublocotenent, capitan, major, comandant de batalion, în primele linii. Ăștia au fost băgați la pușcărie. Aceste reparații morale trebuie să le aibă în vedere domnul general atunci când va ocupa un loc meritat în Parlament, într-un Parlament care să fie un Parlament al României și să nu fie un Parlament al Europei, al Uniunii Europene, și aici încă o dată o paranteză, iarăși o să vă necăjesc, dar n-am ce să vă fac. Ia gândiți-vă la drăgălașul de ambasador al Statelor Unite. A tăcut melc atâta timp cât președintele lui a fost Trump și a avut o politică în sfârșit care milita pentru o Europa a națiunilor. A tăcut melc, n-a zis nimic, a fost acolo un circ la început, a fost acuzat, a fost ținut pe... Dar acum domnul ambasador și-a luat copilașii de mână și le face propagandă electorală, complet în afara uzanțelor diplomatice. Adică eu am venit pe moșia mea și vă spun, faceți așa, puneți-l pe domnul ăsta acolo, puneți-l pe domnul ăsta dincolo, pentru că așa gândim noi. În această conjunctură și externă și internă, repet, într-un moment astral al istoriei contemporane, ori punem românii acolo unde trebuie să stea, românii ăștia care de când nu mai fac armată, sau ar trebui să le dăm câte o scufiță și câte un aspirator de praf și să lăsăm fetele și cucoanele să vină, pentru că ele sunt mult mai energice și mult mai imperative decât acești domni care s-au feminizat cu totul. Deci, în această conjunctură, domnul general își asumă o sarcină și de onoare și politică de prima mână. Vreau să, cu asta închei, să-i transmit din partea veteranilor, care am rămas foarte puțini, ne numărăm pe degete, că obligația dânsului morală este pe două etaje. Etajul imediat al relației cu camarazii pe care îi reprezintă și nu numai pe ei în Parlament și portavocea obligațiilor istorice pe care le are armata față de poporul român. Armata a fost și în bună măsură a rămas marea mută, cum se spunea în vremea mea, la ordinul guvernului, la ordinul... Am făcut o escală cu nava Școală Mircea în Venezuela și am avut o întâlnire cu un amiral comandant al școlii militare de marină venezolană. Și l-am întrebat, și noi că acolo militarii când se supărau mai
terminau cu guvernele, le mai schimbau, așa. Am spus, dom'le, la ora actuală, care este relația dumneavoastră cu politicul? Ce spune amiralul? Este o relație normală, dar trebuie să țină cont și de ce spune armata. Adică nu luăm armata și o folosim ba la strâns gunoaie, ba la fugărit oamenii după stradă. Armata este cu totul altceva. Și cu asta eu închei, urându-i camaradului nostru să rămână ce a fost, demn, atașat ideilor de spirit de corp, spirit de armă, spirit militar și în același timp să-și asume și responsabilități în spațiul istoric, pentru că îmi spune că are o descendență față de primul unificator al țărilor românești, Mihai Viteazu, căruia i-am dedicat aproape 15 ani de viață în cărțile mele și care reprezintă și va reprezenta atâta timp când se va vorbi românește, reprezintă esența românității, a identitarului, pe care, iarăși o paranteză, e un necaz îngrozitor, pe care contemporanii noștri, o domnișoară, mă uit la dumneavoastră că sunteți foarte drăguță și în același timp îmi sugerați câteva idei. Adică, o domnișoară sau doamnă care ocupă în istorie o pagină, ea este prezentatoare la nu știu ce televiziune, are o pagină. Mihai Viteazu are 2 rânduri. De ce? Pentru că este primul antisemit din istoria românilor. Ce a făcut Mihai Viteazu? Mihai Viteazu a strâns tot creditorii care îi băteau palatul cu pietre ca să le plătească dobânzile la credite, i-a strâns, i-a băgat, a zis că le plătește și le-a plătit. A pus tunurile pe ei, a pus gheoagele și sabia și iată, între acești cămătari erau și câțiva evrei. Ei, ia uite ce crimă a făcut Mihai Viteazu, l-au scos din istorie, că e primul antisemit din țara românească. Sigur că nu o să dați treaba asta, că nu vreți să vă aprindeți profundorul. Deci, domnule general, cu toate că nu e în fața mea, din partea unui veteran al armatei, dar în același timp și al scrisului românesc, vă încredințez de toată simpatia și camaraderia noastră activă. Contați pe noi, contați pe spiritualitatea românească, nu marșați pe lucrurile conjuncturale, rămâneți în esența pe care a temeinicit-o în uniunea celor 3 țări românești, străsmășul dumneavoastră. Vă urez succes și contați totdeauna pe camaraderia și solidaritatea noastră. Dumnezeu să ne ajute! Întotdeauna, dar întotdeauna ne-a respectat cuvântul, am sprijinit guvernele din care am făcut parte și am sprijinit întotdeauna pe președintele României sau politica statului român
ceea ce înseamnă justiție, apărare, pentru că de fapt sprijinim România. Generalul Gabriel Oprea este singurul lider politic care a încercat să elimine lupta dintre putere și opoziție, îndemnând la solidaritate și unitate națională. România, stimați colegi, nu înseamnă nici dreapta și nici stânga. Înseamnă toți și fiecare. Înseamnă tineri și bătrâni. Înseamnă bărbați și femei, angajați și pensionari. Liderul UNPR s-a bătut pentru drepturile adolescenților, ale căror venituri se impozitează începând cu vârsta de 16 ani, s-a bătut pentru majorarea punctului de pensie, dar a rămas în istorie ca fiind primul politician care s-a gândit și la cei care stau cu pieptul la hotare pentru apărarea patriei.